Moldova este prima și deocamdată singura țară din CSI, cetățenii căreia călătoresc fără vize în Uniunea Europeană. După 28 aprilie 2014, cozile la ambasade, dosarele cu acte, emoțiile legate de un eventual refuz la consulat pentru a putea merge în Europa au rămas amintire. E nevoie doar de un pașaport biometric, iar durata aflării pe teritoriul Uniunii Europene nu trebuie să depășească 90 de zile pe durata a 6 luni. Regula este unică pentru toți cetățenii Republicii Moldova, inclusiv cei din regiunea transnistreană, pentru care, la fel, hotarele Europei Unite s-au deschis. Сейчас ты, как все остальные люди, когда ты проходишь таможню, тебя же никто не спрашивает уже. Я поразился, никто даже на таможне не спросил нас. Пришли, спросили, откуда, да, все, печать, пошел дальше. То есть, как немцы, как испанцы, любая другая нация, мы проходим. Никто нас не спрашивает цель вашего визита, что вы там собираетесь сделать, просто приходим, все нормально. Это замечательно, что у нас есть такая возможность путешествовать и быть свободными в этом mire. Nu trebuie să ne registrăm, călătorim pur și simplu, doar cu un pașaport biometric. Я живу в Саудовской Аравии, прямого рейса в Кишинев из Саудовской Аравии нет, поэтому нам нужно лететь через один из европейских городов. Раньше было сложнее, надо было визу покупать, ждать ее какое-то время. Сейчас все гораздо легче. Купил билет, сел на самолет и прилетел. În primul rând, cu pașaportul biometric nu mergem la ambasadă, este un plus că câștigăm din timpul nostru, care este foarte prețios în ziua de azi. Mergem la rude, nu avem nevoie de viză, adică e foarte simplu. Temerele că introducerea regimului liberalizat de vize cu Uniunea Europeană ar putea duce la schimbarea regimului de acces pentru moldoveni în Federația Rusă s-au dovedit false. Cetățenii noștri au acum posibilitatea să călătorească liber atât în est cât și în vest. În prima jumătate a anului 2014, doar din aeroportul internațional Chișinău, peste 180.000 de cetățeni au efectuat zboruri spre Uniunea Europeană și alți peste 140.000 spre țările CSI. Liberalizarea regimului de vize a făcut ca țara noastră să devină mai atractivă pentru transportatori. Pe parcursul ultimului an, 4 noi companii au început să opereze de pe aeroportul din Chișinău. Au fost deschise 9 curse noi, 7 dintre destinații fiind din Uniunea Europeană. Zilele trecute mi-am făcut pașaport biometric, că pot călători în Europa, desigur, să plec la părinții mei, care noi am văzut 2 ani de zile. De mult am visat ca să merg la mătușa, într-o vizită în Italia. Acum cu pașaportul biometric e mult mai ușor, am economisit timp, mai puține drumuri. E pentru prima oară când plec peste hotare. Moldovenii au așteptat de mult și și-au dorit posibilitatea de a călători liber. Dovadă este dublarea numărului de cereri pentru obținerea de pașapoarte biometrice față de aceeași perioadă a anului trecut. Până în luna august 2014 au fost eliberate peste 1 milion de pașapoarte biometrice. În lunile mai, iunie, iulie ale anului 2014 au fost recepționate peste 165.000 de cereri pentru pașaportul biometric, deci este cu 60% mai mult decât aceeași perioadă a anului trecut. Deci, pentru a combate acest fenomen al rândurilor, am intervenit cu careva acțiuni în programul de lucru în oficiile teritoriale, deci cum ar fi excluderea legăturii dintre viză de domiciliu și oficiu unde cetățeanul se poate adresa pentru a depune cererea. 2. Zilele de sâmbătă, duminică sunt zile lucrătoare după un program limitat. Și 3. Este majorarea timpului de lucru după orele 17:00 reglementar cu 2 ore. Călătoriile de scurtă durată pentru a vizita rudele stabilite peste hotare, pentru a participa la reuniuni, congrese, seminare sau pur și simplu pentru a vedea cu ochii proprii celebrele atracții turistice europene, este o oportunitate de care acum moldovenii se bucură din plin. Europa a devenit pentru ei mai aproape, la propriu.